Eu mă numesc Mo. Pe tu cum te cheamă? Nu te înțelege. Poate nu mă aude de scutul p***ii. S-a făcut și mai gros. Tu-i nația lui de șoric. Nu mai înjura, mediocrule, că la orice înjurătură își mai pune un strat de armură. Și dacă vorbim mumos, își dă din armură jos? Pop. Frăguță cu ciocolată și cu frișcă amestecată, cu căpșună măcă și vanilă zmeurică. Pop. Bezea. În sfârșit, pot să o smotocesc. O să o iau și o să o îndrăgesc. O să învăț trucuri și spufoșenia. Vezi ce repede învață? Bravo! Iubirea mea, dacă ai fi o floare sau o plantă, ce ai fi? Pătrunjel. Nu la asta mă referam. Păi ce întrebare e asta? Auzi, dacă ai fi o plantă, ce plantă vrei să fiu? Busuioc? Era o replică de la Gățat, voiam să zic că ești frumoasă ca o narcisă. Adică mă faci narcisistă? Adică narcisistă, ce e? Da, aia care adună narcise. Nu ești narcisistă, ești doar narcisă. Mâncată-și pe palele tale. Unde dracu v-ați găsit, mă? Cuplu pe tară de să mor eu. Deci anul ăsta să nu vă aud! Învățați! Nu mai faceți ca anii trecuți! Bogdane, să nu aud că iar te cer scoaia de română! Ia să nu se mai certe cu mine! Bogdane, domnul anul ăsta îi dau carata! Bogdane, îi dau neveu să mor eu! Dipule, tu mai ușor cu glumele! Chiar vrei să mai vină maică-ta la școală în fiecare săptămână? Nu, că a zis că nu mai vine! Hai să vezi tu că vine! Ce vrei să te faci tu după ce dai bacul? Când o să fiu mare vreau să fiu Arcuș! Te distrug! Marius, să nu aud că lipsești chiar! Anul trecut ți-am motivat o grămadă de absențe! Rămâneai repetent, bă, băiatule, dacă nu eram eu. Păi dacă am fost răcit, ce răceală ține, mă, 3 luni? Ștefane, să nu te pună dracu să treci strada și să te duci la păcănele, că mor de mâna mea. Și dacă iau șeptarii, cumpăr școala și vă dau afară. Ștefane! Legenda spune că dacă noaptea la 3 dimineața te duci pe geamul de la baie și strigi culcat, în fața ta o să se arate o creatură care se numește Măta. Va avea un șlap în mână, iar cu acel șlap te va păli peste față și ai să adormi instantaneu. Te vei mai trezi niciodată în viața ta și ai să mori liniștit în baie. Așa că aveți grijă ce faceți noaptea. Ce faci, maimuțico? Cu mine vorbești? Da, cu tine. Bă, băiatule, sunt Măta, de când și până când îmi zici maimuțico? Te-am văzut așa un pic mai pufoasă pe picioare și am zis că ușor te transformi. Mă, copilule, tu ești nesimțit că n-am păr pe picioare. Bine, poate e puțin, dar nu e treaba ta. Mă, Cătăline, ai un pic de respect față de ființa care ți-a dat viață. Cum poți să vorbești așa față de maică ta? Să-i spui maimuțică. Nu vezi că e gorilă toată firea? Afară că vă și plesnesc pe amândoi. Afară, ieșiți afară, mă luați la mișto. Sună la veterinar sau adu-i o banană. Du-te repede și ia tranquilizantul. O iei de soție pe nevastă, da? Eu de fapt... Zic dacă te spar să moară Măta. Tantileană, vezi că-mi vii pe dreapta. Zi acolo. Simon, nu mă face de rușine, zi ceva că te plătesc, să știi. Da. Mai tare, dragă, să audă primarul. Da!
Avem sute de mii de tancuri, 1.000.000 de soldați cu 3 pistoale de căciulă. Cum credeți că vă puteți apăra? Avem țigani. Mai tare că nu aud. Avem țigani. Și? Bă, din ce-ți făcute tancurile și armele? Fier. No, atunci ați rămas numai cu soldați, că țiganii vă fura tot fierul înainte să trageți în români.